Bună tuturor, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. După cum vedeți, deși am început să iau vitamine, tot îmi tremură mâinile. Mi-e greu să țin telefonul ăsta, nu? Însă voiam să... Ce? Însă voiam să vă zic că urmează să filmăm ceva. Alex are chef de joacă. Voiam să vă zic că... Am o zi minunată. Mie, Ana mi-a zis că ziua de luni este una norocoasă. Așa că am hotărât să fac o chestie în această seară. La ora 18.30. La 18.30. La 18.30. La 18.30. Am programare. La? La tatuaj. Baftă. Nu știai? Își face tatuaj. Nu știai? Nu. Am programare de seară. Baftă multă. De ce? Ce tatuaj îți faci? O să te arăt după. O să doară. E un tatuaj frumos. Îți place? Da, e un tatuaj frumos. Dacă îi place lui Mihai, clar, înseamnă că e de bun gust. Ia zi, Alex, ce părere ai de tatuaj? N-am văzut tatuaj. Vreți să arăt? Hai să ne arăt. Stați să vă arăt tatuaj. Da, le-am arătat colegilor mei tatuajele, de fapt, pentru că nu m-am hotărât la niciunul. Să mă hotăresc mai târziu. Care îți place mai mult, Alex? Ăla. Primul sau al doilea? Primul sau al doilea? Corneți e primul. Și tu. Păi nu mă ajut să mă hotărăsc. Trebuie să-ți faci ceva care să te aducă cu picioarele păi, pe pământ, tocmai. Dacă ești o fată cu capul nori. Dacă eu văd că semnul ăla și mă, eu sunt cu capul nori, stai, trebuie să-mi revin. Dar chiar, te seară lui Dan. Trebuie să seară lui Dan. Trebuie să ai un suflet de copil de înger. Un suflet de copil, dar să nu, dar să nu creștem și să rămânem cu mintele copil. Dar nu mă, dar e o fetiță foarte. E drăguț, da. Adorată. Ai tatuaj? Nu. Păi fă-ți. Dar tu de ce nu vrei să faci corni? Nu prea sunt cu tatuaje. Dar mai ascuns. Nici eu nu sunt cu tatuajele, să știi. Ai fost tu prima. Bun. Și văd eu dacă... Păi am diseară programare la ora 18.30. Păi bun, iată, mi-l arăți în general și dacă mă, da, îmi place, îmi fac și... Data viitoare vin cu tatuaj să mă jur. Face și colorat, să știi. Da. Și dacă doare. O să zic că... Nici acum mi s-a dat un pahar. Pentru că Alex a spart. Stai mai pe sărăchi, uite. Dacă ați văzut episodul când el a spart. Sunt provocări personalizate cu numele noastre pe ele, da? Au. Sunt cu dedicație, așa că ce tare. Va fi mai dur față de ediția. Da, mă, lunea e super, super. Cât este cea mai tare de aici, recunosc. Lăsându-ne pe noi la o parte, persoanele de față, pentru că ea se ocupă de tot. Noi suntem, recunosc, cam leneși. Da, noi, da. Noi suntem mai aruncați în luptă. Da. Tu care spui, Alex, că e mai fan? Tot ăla. Mă, zi-mi răspuns. Da, ți-am zis. Ăla de care ți-am zis înainte, ca să nu spun care e tatuajul. Al doilea. Da, asta ar însemna să-l fac pe picior. Da. Deci nu pe mână. Da. Bigger. Bigger is better. Stai să văd ce zici. Dar trebuie să-i arăși o dată. După cum vezi, am făcut rost de o cutie. Sper să... Bine că nu e imaginară. Sperăm să nu mai spargem ceva de data asta sau să mai rupem ceva. Microfoane. N-am microfon. Deci... Vreau și un microfon. N-ai microfon, baby? N-am. Păi nu ți-au dat și oamenii. Uite, ia-l pe al meu, baby. Bun, mulțumim, fain. Un gest frumos. Am baterie. Am. Aveți? Deci, îmi place melodia de la story. Am rămas cu ea în cap. Am ascultat-o tot weekend. Ce mie s-a aruncat în el. Ia cântă Alex un pic melodia. Am ajuns aici. Salonul e undeva în zona Piața Romană. Și după cum vedeți, taxiul nu m-a lăsat chiar unde trebuia și trebuie să merg eu puțin pe jos. Da, nu-i problemă. Mă crezi, scoara A. Stați să vedem următoarea. Sunt foarte emoționată și înainte de asta... A, gata, am văzut.
Și înainte de asta, eu am problema mea este că am două tatuaje care îmi plac foarte mult, doar că unul dintre ele ar arăta bine pe mână, iar unul dintre ele ar arăta mai bine pe picior. Și problema mea este că eu vreau pe picior, dar parcă l-ar vrea mai mult pe primul și tot așa stați, așa că nu-și fără interfonul. Bună, Cordo! Hey. Ce avem noi aici? Primul tatuaj, o fetiță. O fetiță, pe aia sunt eu. Și asta? Este doar o folie ca să păstrăm totul curat și să nu se atingă locuri de lucru. Ah, deci o să face aici corect, cum trebuie, cu igienă, cu tot, tot, tot. Și plus asta că e neagră, așa că e super. Da, perfect. Vă dați seama ce urmează să fac? Ia să văd, da. Noi, să vă arăt, să nu vă arăt. Nu, mai bine nu vă arăt, nu vă arăt. Bun, facem dezinfectarea. Am început rău. Vai. E nevoie, asta se face. A, deci nu mai e lungușorul ăla? Nu mai. Nu mi-am dat niciodată cu lama pe mână? E și pentru piele să fie cât mai curată, în cazul în care există piele moartă sau mai știu eu ce, se exfoliază și e mult mai cât pentru tatuaj. Eu îmi fac cu cremă pe mâini cel mai des sau cu ceară mai fac. Da, ți-am zis, e mai mult pentru a tatura mai ușor și să fie zona netetă, da. Mă gândesc, nu? Da. Dreaptă, frumos. Doare, stau bine așa, trebuie să mă dau mai încolo. Probabil o să vii un pic cu fața mai către mine și ar fi perfect. Dar cât o să lipim, o să stai în picioare. A, miroase ca la doctor. Simt mirosul de spirit. Eu sunt cam curioasă de fel, să știi. Și ăsta ce e? Gel? Ăsta o să facă transferul desenului pe piele. A, știi ce mă gândeam că e? Ceva să amortizeze zona asta. Dacă vrei, ne prefacem și o să fie și asta, să știi. Uite, parcă și simți. Deja nu mai vreau. Era bun efectul placebo. Și dacă mă răzgândesc la jumătatea tatuajului. Dacă te răzgândești și poți să alegi destul de repede, poți să funcționezi. Ok, stai în picioare. Și mă să miști brațul, clipesc eu ăla. O să încerc, dar respir. Ok, poți să respir. Trebuie să respir. Se mișcă așa mâna. Ok. Așa făceam și eu tatuajele, făceam pe plajă din alea temporare. Serios? Și cam la fel se fac, da. Pui un... Bine, nu-i puneam deodorant. Da? Da. Și după aia se lipea de pe hârtie, se transfera. Dacă mai făceai asta, probabil era pe aici tatu. Da, vezi că cineva m-a întrebat când i-am făcut. M-a întrebat, dar ce e adevărat? Că și acolo tot așa, păi nu. Ia... Opa. Ia să te vedem, mă, frumșelule. Ce ziceți? Bine, până o să ziceți voi dacă e fain sau nu, deja el o să fie făcut. A, deci dacă stau cu mâna așa, se vede. Deci, dacă vreau să mă ascund de tata, nu pot. Oh. Da. Eu încă mă simt ca la mine la lucru atunci când făceam treaba asta și nu durea. O să fie relativ ok. Bun, și dacă atinge vena, pune că, scuze dacă pun întrebări stupide, dar... O să fim foarte departe de orice venă. A. Așa că nu și acolo unde e vena e mai dureros? Nu, în general e dureros unde pielea e de așa natură făcută să simtă durere, undeva la încheieturi. A, ok. Și în zone sensibile, na. Depinde... Degete și coaste. Oh. Dacă te-a ciupit cineva pe undeva așa durul, tu o să dorești tatuajul.
Să respir. Dar nu cred că are cum să doară așa tare. Să fie ok. Cam cât durează? Asta probabil 20 de minute. Oh, e bine, înseamnă că suportabil. Bun. Să mai trag masca, dar... Dacă vrei cum să se vezi. Nu, că... Dar poate zice cineva ce. Îmi bate inima ca la porumbel. Mamă, te iubesc! Ah, ok, serios. Bine că i-am făcut piciorușele, mânuța. Da, nu mai uit că nu prea îmi face plăcere. Când mi-am pus acid în buze, mi l-am pus în Turcia și mi l-am pus fără anestezie. Nu, de fapt cu cremă. Dar e apă de ploaie, nu prea se face nimic. Crema respectivă? Da, anestezica aia. În schimb, injecția, da. Și imaginează-ți că a trebuit să suport fiecare înțepătură în buză. Simțeam că scoate buzele. Nu a fost foarte plăcut. Doar că n-am plâns. Am văzut cum se face chestia asta și mi s-a părut super barbar. Păi cam, da. Se vede buza cum se întinde și... Da. Ei, acum, na, eu mi l-am scos. Dar mai am puțin în partea de jos și... Oricum nu-ți rămâne. L-am scos, l-am topit. Ah. Că nu... Aveam prea mult și deja arătam ca o pițipancă și nu-mi plăcea. Și l-am scos. L-am topit. Și după asta... buza de sus nu mi-a rămas cum era ca înainte, știi? N-aveam... Mi-am pus pentru prima dată, mi-am pus de 3 ori. Sau nu? Nu, cred că de 3 ori sau de 4 ori. Pentru că mi-am pus în Turcia de 2 ori și o dată în România. Și încă o jumătate în România, că nu era chiar... Adică nu se știa revenit la formă ei? Nu, clar. Nu, pentru că... Îți dai seama, odată ce a traumatizat zona acolo, nu mai e ce să faci. Aoleu, mi-am amintit că mă omoară tata dacă mă vede cu tatuaj. Mi-a zis că nu mai am ce pota la el acasă. Aoleu. Ce nu l-a făcut? Da, păi îl arătasem pe... Vorbeam la telefon și ne uitam la televizor amândoi, el s-a uitat la Survivor. Și la fel și eu. Și l-am văzut pe Zani. Zic, mă, tata, ți-ar plăcea așa un băiat ca Zani, că el are și pe față, și pe păr, și pe... Dar ele fiind colorate, el nu prea a băgat de seamă. Și zic, tata, e vrea așa un băiat ca el, da, cum să nu, normal. Să aibă ca Zani băiat ca băiat fiu sau băiat ca băiat venit în casă? Nu, ca fiu. Ah, ok. Și el zice, da, ce are, da, uite că e băiat bun, că și așa, că e mult deșeu. Zic, mă, tată, dar tu nu vezi că are numai tatuaje, mă, de-a. A, da, așa, da, o să n-are ce căuta la mine. Dacă îți faci tatuaj, nu mai ai ce căuta la mine în casă. Asta îi spun, să văd ce... De fapt, nu îi spun, nu îi zic că mi l-am desenat singură. Bun, să vă explic istoria. Și când am uitat în salon, mi-ai dat să completez acolo. Bun. Și am pus piciorul. Să picteze pe picior, să picteze, tatueze pe picior. Și cum am decis eu că vreau tatuaj pe picior? De dimineață m-a plecat să-mi șterg pantofii, să-i curăț. Și m-a durut piciorul. Și am un cârcel de dimineață la piciorul ăsta. Încă mai e? Da, și acum. Și am zis, îi un semn clar că tatuajul trebuie să fie pe picior. Fix în zona asta unde îmi doresc eu. Îmi doream, dar nu eram sigură. Eram între mână și picior. Socotelele de acasă nu se vorbesc cu cele din dârg și eram sigură că așa o să se întâmple. Bine, și plus că am auzit că, așa cum ai spus și tu, primul tatuaj e bine să-l faci pe mână, chiar în zona asta. Și am văzut multe fete care, majoritatea au tatuaj acolo. Și după continuă, cu degetul sau cu după ureche sau
la picior, chiar în spate acolo, sau pe claviculă, pe spatele. Însă am început acum, nu știu. Și vis-a-vis de chestia asta, înainte l-am întrebat cum să fac. Nu, zic dacă o să-mi placă tatuajul ăsta sau nu, în ce zone să-mi fac să nu fie foarte dureros. Și mi-a zis exact cum l-au spus și alții, tatuajul nu se face în funcție de durere. Mi-a zis, da. Voiam un răspuns sigur, cu toate că am căutat pe internet și vă sfătui și pe voi. Puteți să vă uitați la zonele care sunt mai puțin dureroase. Găsiți oricum poze pe Google, fel și fel, tot fel de scheme. Însă așa ca durere vedeți că n-am treabă. Adică, cum ar fi acum și gen, tu să faci cu aparatul în aer și să mă prefac că când faci, dar nu faci. Nu, nu, chiar, nu, faci. Nu, nu chiar faci, n-am treabă. Și știu că multe persoane, ca și mine, se tem de așa ceva. Și eu m-am temut și unul dintre, cred că cei mai importanți factori pentru care am ales să-mi fac tatuajul a fost că era frică de tatuaje. Și am vrut să depărtez teama asta. Și deja nu mai am nicio treabă. Cred că e mai nasol să faci vaccin din ăla. Că simți acul direct înăuntru așa, asta e... ca o pișcătură așa, nu e foarte dureros. Bine, cred că mă ajută și el, că e mai finuț așa, mă zic, ca alții să mai... am noroc. Cu plăcere. Da. Trebuie să-i mulțumesc lui, bine. Și am pus și pe Instagram să-mi ziceți mulți, foarte mulți, să-mi ziceți deja unde sunt. Dar nu știți ce și nici nu o să vă arăt până... Până, nu, întâi pun vlogul și după vă arăt pe story. Până atunci, mm-mm. Sau nu, mai bine să arăt peste 2-3 zile. Oricând e ok. Ah, deci să vedem oricând bine. Bun. Dar culoarea roșu se vede mai... se șterge mai repede. Cam ce ți-am explicat cu negru, se aplică la tot. Mm-hmm. În schimb, sunt culori mai fade și nu atât de contrastate, care par să se ducă mai rapid. Bun, deci nu aleg roșu. Nu m-am mai concentrat deloc. A, nu știam ce mai era de făcut, fustița. Da. Mă, e super ok. Deci codul e super, n-are treabă. Nici nu mă deranjează. Am mai ți-am spus. Da, nu, și mă și ții de vorbă, nici nu mă gândesc. Cred că ăsta la mine ăsta e secretul. Pentru că, spre exemplu, dacă merg la... Cum am mers atunci la buze, nu puteam să vorbesc. Și dai seama, toată atenția mea era îndreptată către durerea aia de la buze. Și noi, domni, odată... Era și cum să vorbești cu acele buze. Da, nu puteam să vorbesc. Și doamna era și rusoaică. Și eu nu o întrebam, știi? Stop, stop, tot ziceam. Ea, nu ea, era din Azerbaijan. Și ea credea că eu sunt rusoaică. Și încercam să-i explic că sunt româncă, dar ea nu înțelegea și tot în rusă îmi vorbea și s-a așteptat să-i răspund, dar eu nu știam să vorbesc. M-a văzut, îți dai seama, și cu piele albă, cu ochii deschiși și gata, sunt rusoaică. Mă, doamnă, sunt româncă și nu înțeleg ce spui. Și ea tot îmi zicea în rus acolo. Și o întrebam, cât mai e, cât mai e în engleză? Nici nu știa doamna aia să răspundă și suportam, dar așa la tatuaj n-am. Adică, dacă nu mă gândesc acolo, nici nu simt. Și la cum o să arate după, n-are ce să nu-mi placă. Să mă uit la el, cred că în fiecare zi. Care, să zicem așa, a fost clientul care ți-a cerut, nu care a fost clientul, care a fost tatuajul care ți s-a cerut și era cel mai dubios din punctul tău de vedere? Da, nu puteam să vorbim despre asta. Ceva? Păi dar nu zici omul. Zici tatuajul. Da, nu putem vorbi de tatuajul, n-ai cum să explici. Dacă a, ok, că nu se poate că e... Da, e prea așa, dar... Zi altul, lasă-l pe ăla. Tatuaje incredibil de detaliate și foarte mici. Și oamenii nu-și dau seama că
nu poți să faci ca pe aha, a, ok, aha. La un moment dat și o imprimantă poate să aibă o limită. Da, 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 da. Și e foarte greu să le explici oamenilor că, băi, nu e... Nu se poate, cum, că da, n-ai loc, nu... Da, și unora le e greu să înțeleagă motivul. Le e greu să înțeleagă motivul. Da. Dar e amuzant să întâlnești tot felul de oameni și să stai să treci prin procesul ăsta de explica și să vezi fiecare cum reacționează. E plăcut să vezi când reușești să faci o chestie faină dintr-o idee nu atât de bună. Da, asta cred că e cea mai mișto chestie. Da, da, chiar te simți că ai făcut ceva, un bun cuiva. Cam câți clienți așa ai avut în viața ta? Mai ții minte? Nu știu foarte. Nu știu. Da. Sute? Mii? Ma. Dai seama cât se cunosc, poate și în afară, în alte părți. Și din afară, nu? Anii trecuți, când nu existau restricțiile astea, chiar aveam străini, clienți fidele, aș putea să spun asta. Și era plăcut, pentru că aveai legătura asta cu spațiul de după Românie și era mișto să simți că, wow, da, cineva da, vine da. La tine, care absolut n-are nicio treabă. Așa cum a zis el că și-am... Se bucură oarecum că au fost străini care și-au dorit să-și facă tatuaje la el. Așa am pățit și eu când făceam tatuaje și mi-au venit vreo 3 băieți negri și voiam să le fac nu știu ce buze, nu mai știu unde, chiar în zona asta, sub, la burtă și okay. Am văzut că mulți băieți își fac acolo. L-am făcut la toți, aveau o piele de aia neagră, nici să vedea tatuajul. Da, vă zic că era foarte fan acolo, niște buze da. Pierdute. Nu prea se vedeau, dar era amuzant, știi, că ei, fiind pe plajă acolo, se bucurau și râdeau și mi-au lăsat ciubuc bun. Da. Chiar bun, da. Așa sunt ei, na, în străinătate. La noi românii nu prea se poartă, că știi ce voi. Da, și românii ar trebui să mai lase ciubuc. Atâta timp cât se merită, e super, da, primit. Da, exact. Să știi că chestia asta eu am citit-o chiar pe internet. Că spunea că dacă ești mulțumit tatuaj, dai oferi încredere și arăți că ești mulțumit și omul ăla se bucură că tot e ok. Dai seama, pentru că noi ca, nu știu, e o chestie oarecum, poți să spui, pe viață. Și... Dacă dezamăgești un om cu o chestie de genul ăsta, după se gândești la tine, știi, când tu ai făcut-o sau... Și la fel și atunci când faci de bine, zici, mă, ce bine mi-a făcut. Exact. Mamă. Dacă te întreabă cineva la cine, ai, gata, imediat spui, știi? Dacă ți-a plăcut, bari, și mai știu cum îl cheamă. Da, nu, eu vă recomand să veniți la el, că n-aveți treabă. La ce frică aveam eu de aia, ce doamne, Dumnezeule. Și uite că n-am nimic. Da, mă întreb dacă au fost și ei pe aici și poate... Da. Nu știu, oricum o să vă las aici jos în colț numele salonului și numele tău să te știe după poreclă, da? Da, aici mai bine. Deci codul e porecla lui. Îl vedeți aici, vedeți cum arată, dacă sunteți curioși și vreți să vedeți cum e să nu simțiți, vi-l recomand pe el. Pe altcineva nu pot să vă recomand că nu știu. N-am încercat. Știi că mai sunt unii, mamă, cel mai bun, cel mai... Păi stai că nu-i încercat pe toți, să știi. Dar dintre, dacă aș zice, dintre toți cei pe care i-am încercat, să zicem că încerc la mai multe persoane, mamă, e cel mai bun. Da, e bine. Dar nu poți să spui cel mai bun dacă tu n-ai, nici nu știi la ceilalți cum e. Dar așa cum o face el, nu mă deranjează nici într-un fel și nu mă așteptam să fie așa. Mă știu, să fie rău, sincer, să plâng, să trag mâna, să, pe la jumate, să zic, a, nu mai vreau. Da, nu. Acum ce asta ziceam că nu mai vreau. Deci fără griji, fără griji. Dar să-mi zici și cum trebuie să am grijă de el, că chiar nu știu. E destul de simplu.
negru. E atât de simplu că poți să dai la tel. Oh. Ah, am citit doar că nu trebuie să te scarpi, că să nu... Uh-huh. Nu mai știu, să nu rupi coaja. Da. Practic trebuie lăsat în pace. El o să treacă printr-un proces, da. O să se schimbe de câteva ori. Uneori poate să pară ciudat către final, uh-huh. Dar efectiv trebuie lăsat în pace, firea se vindecă singură. Tot ce trebuie să faci la tatuaje să nu-i pierici în vindecare. Tu să-l lași singur, ca și o rană pe care o ai. Să nu smulgi coșița aia, că bine, la tatuaje eu am înțeles că e mai rău, că... Riși să... Da, riși să ai goluri, mai știu eu ce. În general, pielea se vinde foarte mișto, atâta timp cât nu-i faci nimic rău. Și un astfel de tatuaj ca acesta pe care l-am eu, care este de dimensiuni mici, din punctul de vedere, la ce tatuaje faci tu, imaginez, trebuie refăcut, nu știu, nu trebuie refăcut deloc, nu? A doua, la 2-3 5 săptămâni, nu? Nu, e ridicol să spui asta, să faci un tatuaj. Doar dacă ceva se întâmplă cu vindecarea sau în timpul tatuajului intervine ceva neprevăzut, poate pielea e foarte sensibilă și nu știu, are o reacție nedorită și îngreunează procesul tatuajului. Dacă totul merge ca pe roată și ceea ce de obicei se întâmplă, un tatuaj poate trebuie ușor reîmprospătat odată la, nu știu, 5, 6, 7 ani. Oh, e bine. E bine atunci. Oricum, dacă se ajunge la 5, 6, 7 ani, nimănui nu mai pasă. Da, așa. Am observat. Wow, au. Mă mulțim de nas. Eu te vorbesc acum că trebuie să procesez ce s-a întâmplat. Deși gata, nu? E gata. De acum o să fie treaba ta să-i zic eu. Eu mi-am încheiat treaba. Și cojița aia nu trebuie să o... Și cojița aia vreau să cadă singură. Ca, la, ca atunci când te arde soarele pe umeri sau ceva și se exfoliază un pic. O lași pe ea să cadă singură și nu se lăsa pe aia. Cu chestia asta cum pot să-mi pun... Cu chestia asta pot să tragi în haină. Bun.